Salutare băieți și fete, bine v-am regăsit la un nou episod de Clash Royale. Astăzi băieți și fete e un episod foarte special pentru că am două legendare. Și vreau să vedem ce ne pică. Doamne ăștia sunt pici și mie Royal Ghost și ăsta The Log sau Prințesă sau ăsta, cum se numea, Lumberjack. Da, acum nu se știe ce o să-mi pice. Fără să mai stăm la discuții, să deschidem. Mai întâi deschidem chestul ăsta că e mai micuț. Și acum vom deschide acest chest. Și legendara care va pica este Lumberjack. Bă, du-te! Oh my god, ce tare e asta. Am deschis odată o chestie, o cutie de aia. Și a doua legendară. Să vedem. The Log! Ești nebun? Fix ce-am vrut, frate. Bine, eu sper să-mi pice celălalt. Dar nu contează, că sunt foarte buni ăștia care mi-au picat. Sunt extrem de fericit. Op. Codul. Da, și într-o zi, în 2 zile dispare acest pes. Asta este mă, nu? Da, nu știu ce s-a auzit. Cred că vicina. Și din câte vedeți aici am luat tot. Bine, PES Royale nu l-am luat. Din păcate, dacă puteam îl luam, dar nu am bani. Adică pe telefonul ăsta nu am bani, nu am 25 de lei. Dacă aveam, imediat le luam pe toate, automat. Bine. Și vreau să vedem legendarele noi care mi-au picat. Deci, ăsta de log. Distruge. Ok. O să-mi fie de folos că îmi pun unii prințesă și Lumberjack. O să fie extrem de folos. Bă, ești nebun, ce tare, Lumberjack-ul. Bam, ce s-a dus baza, frate. Bine, le voi pune în deck în celălaltă filmuleț, voi juca o rundă cu ei. Dar acum vreau să vedem. Eu am acum nu, să vedem. Deci 8 cu 3, 11 legendare. Și îmi mai lipsesc doar 6. Mamă, deci nu mai pot. De log în locul aceea. La miner, că nu-mi place minerul. Și ăsta, Lumberjack-ul în locul la. Nu, Wizard. Ăsta, cum se numea? Magic Archer. Am dat 2 aici pentru că nu vreau să-mi pierd trofee, pentru că sunt Liga A3 și mă chinui foarte tare să intru în Liga A3 și dacă pierdeam, o razna. Nu știu de ce plânge. Bă, zi-te, bă, astea două și el are la fel. Stai, frate, puțin că eu n-am elixiră. Bam. O, are mega granny level 10. Frumos. Opa, bam. Bine, dă sparchi una. Bine, bă, i s-a dus turnul. Dă încă una. Nu cred. Bine, gata. Asta e tot ce vreau de la sparchiul ăla. Oh, shit. Nu cred ce și-o pus aici. Ce-ai făcut, nene? Bă!
Nebunule. Bine. Mi-am dat puțin de mici, recunosc. Dar puțin e puțin. Da, ușe. Nu. Să câștigăm runda asta, e tot ce vreau. Dă-i Lamborghini, dă-i cât de tare poți, tată. Bine, mă, bine. Băi, belea Lamborghini. Uite, băiatul ăsta a făcut ca acolo la darea să vezi ce face legendara sau cartea anume. Plăștii. Bam, nu mai dă tu în turn, lasă. Bine, îți dau cu ciomagul. Îți dau bandita cu ciomagul, dacă mai dai în turn. Scuze pentru că zic așa glumele mele de 2 lei, dar nu mai pot de fericit, sunt foarte fericit, mi-a picat ce vroiam. Și poate o să-mi pice Royal Ghost-ul din alt chest, adică data viitoare. Sunt și puțin răcit. Ok, bam, și bam, Lamborghini. Să fie. Bam, săriți toți, bă. Bam, aoleo. Ce pe turnul lor. Nici măcar n-am mai apucat să bag zalogul. Mamă, cred. Sunt atât de fericit. Deci aici pe Royal chiar m-am chinuit foarte mult să-l fac tot. Azi prin legendara. Și uite ce mi-a picat. Dealog. Super. La legendare extrem de bună dealogul. Extrem de bună. Adică, de exemplu, nu știu, știți atunci când are Skeleton Army, oglinda aia Mirror și clona. Poate să-și facă dită mai armata. Pui dealogul și s-a terminat tot. Da, tot, nu mai. Bine că am Electro Wizard-ul, dar el am și în deck ca să fie e pentru situații disperate. Bam. Da, el am și un deck pentru că, da, adică dacă bagă cineva ăsta Sparky, să am și eu cu ce să mă apăr. Dă-i una, Sparky, dă-i una, dă-i! N-a apucat, săracuțul capilaș. Stau cu dealogul pregătit. N-am pus Skeleton Army. Ia uite-l, mă. Ia uite-l. Mă, uite-te și tu la el. Ce rău e. Vezi? Vedeți? Am uitat. Băieți și fete, dați și voi un like la acest episod pentru că m-am chinuit extrem de mult. Da, m-am chinuit, nu așa, să fac aceste 2 legendare. Și dacă vă că dați like și vă abonați, mă încurajați și îmi face să am încredere în mine să mai postez filmulețe. Acum, să vedem, depinde de voi dacă vă place să joacă de Clash Royale. Dacă nu, o să începem altă serie. Eu vreau doar să vă placă vouă. Pentru că voi sunteți... Wow! Sunteți super! Prietenii mei! Bă, nu cred! Doamne, ce faci Infernul? Ia! Păi Infernul dă turnul jos, bă, ești nebun! Mamă! Deci tot ce vroiam era să apuce Infernul ăla, să apuce turnul ăla și nu-i mai dădea drumul, deci... Contează cine știe. Apropo, clanul meu este ăsta, balabanul vieții și are rachetă la clan. Din câte vedeți, eu sunt pe locul 1 momentan. Hop. Sebi e pe locul 2. Nu știu de ce nu știu cum de-a coborât. Șeful și aici I este vărul meu, Mihai, care mai face episoade cu el. I-am făcut și lui ăsta Remen Rider-ul, pentru că își dorea foarte mult legendară și l-am băgat și eu arena 7-a pe el, ca să vadă cum e să ai o legendară. Să se bucure și el.
Și acum iar mai atent. Da, frate, intru eu Liga 7. Mi-e frică să mai joc acum, pentru că dacă mai joc, mi-e frică să mă cobor. Chiar m-am chinuit rău. Și eu să stau... Liga 7, Liga 3 momentan. Scuzați-mă că am căscat. Și da, mulțumesc că v-ați uitat. Nu uitați, dați și vă un like și distribuiți acest clip și prietenilor. Pentru că, ca să vadă și ei că m-am chinuit și am luat o legendară. Am făcut tot ce am vrut în Clash. Și ce să mai zic, dați un like. Pa! Și apropo, dacă nu sunteți abonați pe acest canal, abonați-vă. Eu voi posta mai greu așa, ca să nu vă bârie telefoanele de 5.000 de ori pe zi. Și da, asta e ideea, mă, cu ce o să mai postăm, cu mașini, cu de toate, cu Clash, cu ăsta, Brawl Stars. Bine, mulțumesc că m-ați vizionat și pa, pa!